Hai noroc, băieți, bine v-am regăsit la un nou episod din seria noastră de Mud Runner. Suntem aici cu Dani, Salut. omul nostru Dani pe zonă, cu același Dani de data trecută cu care ne-am chinuit să ale. Deci noi trebuie să mergem la Log Station, care este aici, nu? Mergem la asta din față? Asta ce înseamnă? Că trebuie să facem cu stânga. Mamă, iar stânga. Nu aveți cum faci, mai bine o iei mai așa. Că Dani are o problemă când trebuie să facă stânga aici. Îi place să se blocheze. Bă, copacul, bă. Stai așa că am... Nu, trebuie să poți să dai cu S-ul, vere. Nu trebuie să bagi cu... Gata, dai înainte. Gata, mă, campion, poți să mă fac. Mamă, gata, mă, ești de mult. Dacă a reușit Dani să... Alea, e ok, trebuie să faci cu dreapta. Mamă, dar chiar mă simt acum în joc, ești de bun pe televizor. E bine, Ce mă, eu dacă conduc vrei. acum? I-a murit motorul, stai așa. Cum, mă, dracu? Am apăsat V din greșeală. Bă, ce... Doamne, eu sper că mergem bine. Da, mă, mergem bine că am mai făcut drumul ăsta. Trebuie să mergem cumva în dreapta și pune. Da, mă, nu-i problemă. Băi, bă, cum mergi, mă, mai repede? Eu și E. Bă, mă, mult metri. Bine, nu știu dacă pe aici era drumul, dar... Hai, mă, înainte. E problemă de război, ești nebun. 90, 35, ale. Facem cu dreapta pe aici. Mă, cum îți merge răpciuga aia mai repede, mă? Am apăsat Q și eu, bere. Chiar merge Asta e, mă, tare. ca să nu faci o viteză, ești Aoleu! nebun. Un damage. Băieți, băieți! Mamă! Am luat damage, mâncava și pula voastră. Ce asta aici? Mamă, copaci. E că e un checkpoint aici. A, mi-am luat și eu 11 damage, mai am și o roată. Haidem. Traversăm apa aia din față. Îi da pe aici? Nu mă dracu. Mamă, nou. Hai că... Am dat damage, mâncați și pula ta de... Nu mai trebuie. Aoleu! Nu știu de unde am mea damage, dar și grav. Din pietrele alea. Vezi că e de apa aici, mâncați aici. Dă-i tare că vin cu viteză. E, de-aia nu cred că rămân aici. Mamă. Mama, patinează grav, mă. Nu, șefule. Cred că am ajuns la Mamă, Log Station. mamă. Haide! Mamă, mamă, Luțul de mamă, mamă. mari. Gata. Hai sus! Mamă, dar ce nomolul dracu e aici. Mă, Acum? Ah, data trecută am luat-o pe aici? nu. Mamă, mișcă-te de acolo că vin. Bun, și acum trebuie să ajungem înapoi, nu? Ceva de gen. Practic trebuie să ajungem tot acolo. Și cum mă duceam și la ea din spate? Te uiți în spate și vezi că ți apare. De fapt nu. Când dai la încărcat acolo, ți apare în dreapta. Log, draci. Da, eu am băgat-o la asta, dar... Da, mă, și ți apărea tot acolo. Să te duci, gen, cum ți apărea aia să dai să încarci asta, în dreapta ei îți apărea ceva, jos. Să bifezi. Ah, Hai pe aici. mamă, n-am abia eu să fac la mașină de bun. Eu stau mai prost cu servo. Dar în rest e ok. Eu stau mai prost cu tot ce are mașina asta pe ea. E simțit. Hai Dani, hai Dani. Urcă Dani. Hai de luță! Hai sus. Stai că muriți motorul. Am înțeles. Bă, da, de ce nu schimbă? Nu înțeleg. Nu mă întreba.
Traversăm apa asta de aici? Mhm. Aolo. Băieți. Băieți. Ai în cază ceva, te trag. Dă-te așa că vin cu viteză. Aolo, stai un pic. Nu! Nu, Alex! Dă-i. Dă-i. Mi-a murit motorul. Ce prost ești. Îi dăduse inferioara grav de acolo. N-ai văzut cu ce viteză veneau? Am zis că fac și eu ceva frumos, dar nu s-a mai făcut. E bine dacă vrei. Aha. Doar dacă vrei. Chiar trebuie să traversăm apa asta, mă? Mamă, e cam așa. Bă, s-a terminat așa un pic. Sperăm că se poate ajunge pe aici. Că n-am venit degeaba Mi-a până fost aici. un reverse din greșeală. Da, mă, merge să... Gata? Dă-te, Ești? fugi de acolo. Dă-i blanul. Dacă moare motorul aici, s-a terminat. Mi-a murit motorul. Cred. Dă-i mă înainte. O, că să pusese pe reverse singură. Ai apăsat pe S de aia. Stânga-dreapta, haide. Eu am Haide viață, haide, hai că poți. Eu am trecut fără stânga-dreapta. Gata, mă, ia. Am ieșit cu căruța din lac. Ce mă, că dacă aveam căruță și cum ieșeam de acolo, ești nebun. Ieșea de căcaie, că eu nu. Drive carefully. Bă, ești nebun, am luat achievement. Gata. Că eu am luat toți copacii, n-am mai zis nimeni nimic. Am ajuns la destinație, mă, și acum trebuie să mergem iar la ăla, nu? Nu știu. Ah. Trebuie să mergem iar la log station. Ba nu, hai să mergem spre fuel, zic eu. Nu spre fuel? Da, că log station e lângă fuel. Da, așa să, Asta e să mă doar o parchezi lângă tine. doar o dasă de Lamborghini? Wheel? Haide, mă. Ah, uite mai una în stânga. Bun, deci mergem spre log station. Log station-ul unde? Ia, pune pe hartă că văd și eu. Mamă, unde mă trimis, mă? Nu la log station, mă, la aia de fuel. Bă, am putea să o luăm gen... Păi Fii atent, Alexu. Putem să o luăm înapoi pe drumul ăsta. Să o luăm prin block post. Că e deschis acum. Și ajunge și la full station acolo. Păi eu la fuel am vrut să pun, nu la log, scuze. Ah, Deci e perfect. îi dăm direct la fuel. Da, dar cred că am putea... Mă, unde-i dus, mă? În spatele tău, da, mai dăm pe Bă, drumul dacă dau ăsta. pe să nu merge, mă. Este, mă, setări. Ei, vezi să fie pe automat sau ce. Ei, de Nu luță. găsesc automatul la mașină, ești nebun. Controls. Nu e la controls. Wheel. Ia vezi, apasă ESC, du-te la wheel și vezi dacă ai acolo manual gearbox. Unde? La apeși ESC, controls și la wheel. Vezi dacă e manual, dragi. Accelerate, așa, nu știu ce. Manual? Unde scrie manual? Dreapta. Nu l-am. În fine, ha. Stai așa că nu știu ce am făcut. Lasă că parcă dau tot la mână merge, mă, să dai. Ei? Mare. Da?
Uh, E ok, stai liniștit, n-are nimic. e terminat, băi, băiatul. Ce mă, nu trebuie să ies de acolo, ești nebun. Păi da, nu, cred că nu trebuie să-ți răstoarne remorca. Dar nu s-a răsturnat nimic. Mai avea un pic. Stai și dracu, mă. Păi dacă așa e. Hai mă, dar ce am făcut, ceva rău? Haide! Stai așa că acum cred că pot să-i dau și inferioară. Olo! Mamă, tu știi cât damage am dat? Eu cred că am pană pe față. 135 damage am dat, mâncați-aș gura ta. Dar cum dracu? Am luat o piatră, nu știu ce am luat. Hai că te aștept și pe tine să vii. Cum ar fi să se închide asta acum? Mamă, pe unde mă bagi? Pe drum, ce vrei? Pe unde vrei să te bag? Am... Asta numește drum? Mm? Am moară băieții, nici la mine aici dacă vin nu e drumul ăsta. E mai rău. E off-road, mă, vere. Ce mă? Hai că eu nu mai ies de aici, să moară băieții. Nu mai da, nu mai da. Bă, vă. Ajungi? Stai că mă leg de copac. Da, am trailerul ăla în spatele meu, mă. Hai mă, că vin eu, mă. Leagă-te de ea. Dar leagă-te gen de hero meu, nu de remorcă. Stai așa să văd dacă pot. Nu poți, stai. A, n-ajung. Acum? Acum, gata. Și acum apasă pe F să ies cum rămân eu aici iar. Stai un pic, stai un pic, stai un pic, am... Vere! A, Poți? Stai, nu mai dacă mă îngropă mine. Acum mă mai scos după mine, a? Nu merge, mă, ești nebun. Bă, da, ai intrat, mă, mâncați-aș gura ta. Hai. Uite cum. Dă-te așa, dă-te așa, dă-te așa. Panaram. Panaramă. Nu, dar vreau să mai mănânc și eu puțin. Am înțeles. Câtă motorină mai e? Hai, mai am 117 litri. Mai am 107. Eu s-ar putea cred că să duc puțin mai mult decât tine. A, azi mai tânăr, mai alea. Dar nu prea mai duci, mă. Deci tu? E, Cred că ai fi surprins. ai 30 de ani cu copii după tine, e să zic. Aoleu, vezi să nu rămâi aici. Nu rămân, stai că știu o scurtătură. Deci e mai bine să vii după mine pe aici. Că... Cred că ți-am zis să nu rămâi și... Băieți? Ce mă, eu mor pe lângă tine, ești nebun. Spider-Man e mic copil. Oare intrăm amândoi pe Hai, aceeași gaură? dă-i, du-te. Scuze. Iar mai lovi ca ieri. Mhm. Așa, un pic de control. Bă. What the fuck? Bă, panoramă ești, mă. Ah, n-ai luat? Nu ți s-a încărcat?
Ba da, e full. Gata. Mamă, 236 de litri. Acum noi trebuie să ajungem la Log Station. Și după Și la aia fiind Lumber... fix aici Mamă, aproape. tu știi cât mai avem până la celălalt Lumber Mill? Cât? Oh, oh, oh. Ai fi surprins. Log... Mă... Na. Ah. Îmi dai voie să mă omor. Mm-mm. De ce îi face chestia asta? Nu știu. Ia uite mă, mi se pune în reverse. A, bă, pai acolo mă să ți se pună. Mamă, ce terminat sunt. Vezi cum faci stânga aici spre asta. Da, mă. Tu ești la Log Station, mă? Mhm. Ah, stai așa că intru și acum. E aici aproape, mă drag. A, 38 de meci la motor. De ce? Nu mă întrebați de ce. Stai damage-ul total. 59. Ah, eu am 179. Eu ți-am zis că ești mai fraier decât mine. Uite, vezi, ți-am lăsat loc pe acolo, gen. Na. Stai că nu știu pe unde trebuie să ieșim. Pe unde am intrat eu? Păi nu pe acolo. Aha, mă. Hai că rămân aici cu metrică. Stânga trebuie să facem. Gen, trebuie să te mai întorci odată. Gen, tu cum ești de acolo, faci stânga. Cam pe unde sunt eu. Până acum faci stânga. Fix aici, stânga. Mhm. Bine, mă, te-am pus pe aia. Am încurcat așa un pic, da? Dacă mă uitam la prima oră. Ai de luță de mari. Ce ai, mă, că nu mai merge de bun. Și acum în stânga sau dreapta, ia. Dacă, Stânga. mă văd pe că acolo rămân. Hai că mă bag și eu aici pe dreapta. Nu, consum 16 la litri, mă. Mamă, tu vrei să mergem până acolo? Da, da. Dar nu facem asta în episodul următor. Cred că pe aici trebuie pe aici, nu? Stai un pic pe loc. Bun, mă băieți, lăsăm și noi clipul ăsta aici. Continuarea o vedeți în următorul clip. Dați-ne și nouă un follow pe Insta. Mie și lui Dani aveți Instagram-ul meu și al lui în descriere. TikTok-ul, toate alea acolo. Eu am fost Ado, dacă vreți să dați și mie un like, Doamne ajută, un comentariu, un subscribe, o alea. Eu v-am pupat și... Și, Păi și... un salut! Hai, aveți grijă de voi, pa!